Ăsta-i pic pe care vorbeau domnul. Da, când i s-a făcut o vizită lui Ion Pantazi la Tiscan, unde era directorul muzeului, cineva, un musafir, i-a spus: vai la ce semănați cu Balzac. Domnul Pantazi a spus: onore. Așa sunt și eu, onore. În fața acestor domni satiricilor pe care le-au spus. Ieri, cam tot pe vremea asta, lansam o carte care se chema Vuvete, a Ramonei Ursu. Vă vedem cu semne exclamării. Nu era loc o întâmplare. Cu câteva luni mai devreme lansaserăm tot împreună o carte tot a Ramonei Ursu, care se chema Noaptea Capoții, tot cu semne exclamării. Un prieten din public i-a prevestit sau i-a copit Ramonei Ursu că peste câteva luni va scrie o carte care se va chema N-ați scăpat, tot cu semne exclamării. Cum asta nu e amenințare voalată la adresa dumneavoastră cum că urmează o nouă carte, mai ales că nu practic semne exclamării în titlu, ci un fel de legătură spre ceea ce spunea și Sever, spre ceea ce spunea și Andrei Șerman, și anume continuitatea unui studiu, așa zis studiu despre insecticologie, dar nu numai, pentru că e o carte nu numai despre ei, exact, este și despre noi. Și dacă va exista o viitoare carte care să plece mai mult spre dezastru politic și de exprimare în care se află țara asta, ea nu se va putea chema decât, sau ea se va putea chema decât, dacă e să ne înțeleagă toată lumea, orice om este frică. Bun. Aici sunt, în 2100 de vorbă, sunt 68 de texte, le-am numărat cu pedanterie contabilicească, texte care au apărut până acum în online. Au apărut pe site-ul digi24.ro și au pornit ca o consecință a unei îndelegiciri pe care eu o adusesem cu un deceniu în urmă, și anume Cronică TV, într-un ziar cu apariție zilnică. Ajunsesem acolo la un grad de uitare de sine și de pierdere care m-a făcut să scriu 6 cronici pe săptămână, ceea ce vă poate duce la numărul de ore pe care îl petreceam uitându-mă la televizor, halucinat de ceea ce vedea. Dan Turturică, omul care se ocupă de site-ul acesta și care lucra la acel ziar cu un deceniu în urmă, mi-a propus să renodăm obiceiul unei cronici de televiziune, de data asta una pe săptămână. Și am spus că da, însă am două amendamente de făcut, și anume, primul, că n-aș vrea ca aceste texte să fie doar cronici, pentru că ele ar fi supuse unui regim efemer, care le-ar face bune eventual în ziua apariției și de uitat după aceea. Aș vrea ca textele acestea, care pleacă din rama, din diagonala unui televizor, să devină tramboline pentru discuții despre alte lucruri. Despre noi și despre ei, despre obiceiuri proaste, despre complexe, despre manii, despre felul în care ne vedem noi mai mari decât e cazul, despre excepționalismul românesc și despre felul cum am vorbit limba latină înaintea romanilor, despre toate tacopatiile de care vorbea Dan Alexe, despre suficiența noastră carpatine, despre cel mai cilismul care este fratele de cruce al excepționalismului, despre toate neroziile astea care ne cariază viața. Asta era prima condiție, a fost acceptată, și a doua condiție era, și aici am avut mici temeri, recunosc, ca în momentul în care observ lucruri amendabile la postul Digi24 să pot să o scriu. Și ce scriu eu să apară. Și a fost acceptată și această poveste și au apărut și texte critice la adresa lui Digi24, căci Digi24 greșește și el ca noi toți de altfel. Asta veți găsi. De ce se cheamă cartea Două lucruri stau de vorbă? Din două motive. Unul, pentru că trebuie să aibă un titlu cu zvârt, vă cum bine știți, da? Există cărți ale mele care se cheamă Aștept să trăc, sau Ghidul nesimțitului. Doi, pentru că Două lucruri stau de vorbă este titlul uneia dintre cele 68 de texte, iar colegul meu de birou, Vlad Rousseau, a venit și s-a declarat încântat, cred că mai mult de titlu decât de conținutul lui, și mi-a spus, păi, ăsta ar putea fi un titlu de volum. Așa că ideea titlului este în bună măsură a lui Vlad Rousseau, care, nu știu dacă e aici, dar oricum e, nu e, eu tot îi mulțumesc.
Asta este pariul cărții, ieșirea din diagonala televizorului și umblatul la acordul fiind, ca să vedem că totuși nici noi nu suntem niște impecabili, nici noi nu suntem niște luferi, niște albatroși și noi avem despre lucruri să ne reproșăm. Printre altele ne putem reproșa, măcar parțial, și lucrurile care provoacă indignare și pe care noi le vedem la televizor. Le vedem acolo pentru că ne și uităm. Și există un grad de ipocrizie publică pe care nu încetez să-l iau în considerare și care ne duce în următoarea situație. E o situație cunoscută și din alte ocazii. În momentul când suntem întrebați ce e cu televizorul, ce nu ne place la el, spunem imediat. Prea mult tabloidism, prea multe meciuri, prea multe discuții măroate, prea mulți imbecili care apar la televizor, prea mulți. Ce ați vrea să vedeți? Am vrea să vedem încă o dată integrala în Iosif Saba, încă o dată serata muzicală, avem o dată teleenciclopedia de 10 ori pe zi, concertele brandenburgice în buclă, dacă se poate, numai posturi cu muzică clasică, transmisiuni de la Patriarhie și nimic altceva. Aceiași oameni care răspund la întrebările astea se duc și dau pe RTV. Se duc și dau pe alte posturi unde văd exact lucrurile pe care le declân și de care se delimitează. Credeți, acolo al ratingului nu minte. Asta ar fi o poveste. La fel se întâmplă cu sondajele de opinie care spun, în care respondenții răspund la prima întrebare că sunt mulțumiți de ei și la a doua întrebare că țara merge într-o direcție greșită. Cum poți fi mulțumit de tine când țara merge într-o direcție greșită? E dilematic. Dar oamenii sunt din ce în ce mai puțin preocupați de dileme. Deci cartea asta este o carte în logica cărților care se ocupă de România și pe care le-am scris. Și anume o carte de râs și de căzut pe gânduri, imediat după râs. Pentru că dacă rămânem în captivitatea gagului și a burlescului și a faptului comic, fără consecințe, n-am făcut nimic, am pierdut partida. Dacă după ce râdem la paginile pe care le vezi citi, cădem pe gânduri și vedem că e ceva în profundă neregulă și cu ei și s-ar putea și cu noi, atunci sunt șanse să ne îndrăvenim. Dacă ne vom îndrăveni, eu nu vom mai scrie cărți de această factură, voi migra spre Italia, spre Portugalia, spre Spania sau spre Franța și vă rog să mă ajutați să o fac. Mulțumesc!